fost un faină. O zonă faină. A fost fain. Eu aveam numărul 22. Number 22. Here present. Și am început prezența. Da. So fain. Eu vreau să mă duc acolo la facultate, ați văzut Ben Wilder? Ați văzut filmul 1 și 2? El m-a ajutat să face pe acolo. Cum? Sì, che no. N-ați văzut filmul Ben Wilder? Eu l-am văzut. Trebuie să știi filmul. Ați văzut American Pie, Beta House? No. Ăla cu avea câinele pe jos? Ăla, hai? Am apărut acum din 2009. Numai 2, 3. Hai mă rog. Du-te, uite de câți 3. Băieți, în filme îi ia ceva. În America ia ceva. Deci filmele... Dar vă vreau să văd 100% că Filmele sunt filme, da? Vezi cum e, nu? Adică nu reprezintă America adevărată. Ba da, nu tot ce e filme așa să fie redate, deci... Clar. Viața bate film. Nu e chiar așa. E mult mai rău. E mult mai bine. și acolo unde stai? Bă, Sami, dă cu toată familia Dar asta? și de tine că ești de la Da, noi casă mare, avem 7 camere în casă. Florine, să nu mă uit. Nu, acum am Facem să fie bine. Nu, că e frig acolo. Da, iar în spate mare de un Dar unde metru. stai, în Chicago? Da, Și vara, nu-i cald. vara e cald. Cunoști pe unchiul meu. Cum îl cheamă? Bate roșu și marcă ești Daniel. Da. Și... Nu cunoaște, deci nu că nu zice asta, nu cunoaște. Bate pe haina mea, dacă stai în Chicago, cunoști. Cu haina mea cumva. Nu știu, mi-a dat în listă. Dar bine, mă. Auzi, Mi-am prins-o. Am vrut să pun la loc crema. Și mi-am prins-o pe haină. nu a agățat-o aici. Ce-ai gătat la joc? Bine, mersi că... Bogdan, Dacă vrei. lasă pe Sorin aici. Nu lasă, ce-ai? Da, vreau să zic că ăsta